Este chefirul o băutură veche cu efecte moderne? Un recent studiu randomizat și controlat din Turcia ne arată că beneficiile chefirului depășesc cu mult sănătatea microbiotei intestinale. În acest studiu, 22 de participanți au fost împărțiți în două grupuri. Un grup a primit 180 de ml de chefir pe zi, iar celălalt a primit echivalentul de lapte nefermentat timp de 12 săptămâni. Chefirul a contribuit semnificativ la reducerea glicemiilor și a indicelui HOMA, care e practic un marker care evaluează gradul de insulinorezistență, a redus semnificativ moleculele inflamatorii din sânge și a contribuit la reducerea tensiunii arteriale. Surprinzător, a crescut semnificativ bacteriile benefice de la nivelul microbiotei intestinale. Cercetări mai recente ne arată beneficiile consumului de chefir inclusiv la jucătoarele de fotbal, crescând performanța sportivă, dar și calitatea vieții pacientelor cu sindrom de ovare polichistice. Un motiv în plus să-l incluzi în alimentația ta zilnică. Bun.